Locul ăsta nu va rămâne niciodată gol. În 2-3 săptămâni înfloresc pomii. Apoi nu voi lăsa pământul să rămână gol. În 4-5 săptămâni, maxim 6, voi avea o mare de flori. Cum? Fac un lucru banal. Asta. Dacă vreți ca livada voastră să rămână numai o floare și după ce s-au scuturat florile din pomii fructiferi, asta este cea mai bună soluție. Îngrașă pământul și ne scapă de buruieni. Pentru albine este hrană pauza dintre culesul de la salcâm și culesul de la floarea soarelui. Un câmp de facelia vrăjește sufletul și ochiul, credeți-mă. Rămâneți alături de noi și vă voi arăta în 4, 5, 6 săptămâni cum arată raiul pe pământ. Un câmp de facelia. Până atunci, vă doresc să aveți spor la lucru și un rod cât mai bun.